Acum 8 ani, parcă a fost ieri. Mi-am luat prietenii, ne-am întâlnit la Unirii, unde ne întâlneam de obicei când mergeam în colectiv. Și am mers către un spectacol al unor prieteni, unor băieți extraordinari. Acum niciunul dintre prietenii cu care m-am întâlnit la Unirii nu mai sunt. Ce am trăit în noaptea aia a fost un vis frumos care s-a transformat într-un coșmar. A fost ceva ce n-ar trebui să mai întâmple niciodată. Seara aceea a fost un coșmar. Pur și simplu a treia melodie, a treia parcă era, sau a patra, când a dat drumul la a doua parte de artificii, pur și simplu a luat totul. M-a scos Claudiu Petre, dar înainte de asta deja trecuse flacăra peste mine și așa m-am ales cu arțul de gradul 3 pe mai mult de 25% din suprafața corpului. Mi-e greu să rememorez ce a fost în noaptea aia. Seara aceea a fost un coșmar. Am plecat 3, m-am întors eu singură. Imediat după colectiv a urmat spitalizare, 2 luni, în care am avut parte de 3 intervenții la spitalul de Arș. Iar apoi a urmat recuperarea în străinătate, pe care o fac și astăzi. Odată la 2-3 luni, cel mai bine este dus să-ți faci măcar o sesiune de needling. A început, făceam un needling mai agresiv, cu anestezie generală majoritatea. În rest, am încercat să-mi recuperez viața. Perioada n-am mai putut să lucrez, aveam și mâna stângă afectată foarte tare. Nici acum nu este e cam 90% recuperată. Norocul meu a fost că am avut mulți prieteni care m-au ajutat să-mi revin, să-mi dau seama că sunt tot eu, chiar dacă fizic am unele sechele, destul de multe. Am încercat să-mi recuperez, nu știu, dacă vorba să recuperezi viața după ce ai pierdut 15 prieteni și cunoștințe, nu e ușor. Se pare că îi vezi în fiecare om de pe stradă. Aștept să-i vezi în fotopit, să-ți fac o poză, aștept să te sune, aștept să te invite undeva, aștept și nu se va mai întâmpla asta niciodată. Dar încerc să-ți recuperezi viața și să nu să treci peste, nu există așa ceva, nu poți să treci peste o astfel de traumă, dar înveți să trăiești cu ea, înveți să trăiești cu noul tu, înveți să trăiești cu lipsa prietenilor, cu coșmarurile pe care le ai, cu absolut tot ce este nou pentru tine acum. Intervenții până acum, le-am pierdut numărul. Am avut 3 majore atunci în spitalul de Arș, apoi în fiecare an 4 sau 5 intervenții. În primul an am avut chiar 6, în 2001, în 2016, 5 în 2017 și pe urmă câte 4, 5 în fiecare an până în prezent. Deci dacă facem socoteala 7 ani ori 4, cel puțin 28, vreo 30 de intervenții, între care 20 sunt cu anestezie generală, ceea ce nu e bine pentru organism, sunt foarte multe, se distrug inclusiv neuronii. Acum facem cu anestezie locală, cel puțin eu, dar cam atât am, vreo 30 de intervenții până acum. În România, în acest moment, mai nimic. Nu pot să zic că s-a schimbat ceva când văd că unele zone, gen centru vechi, încă funcționează baruri care la primul cutremur pică, în subsoluri,
locuri care nu au splitere încă, deci în cazul unui incendiu ard ca șobolanul. Nu s-a schimbat nimic, iar singurii vinovați suntem noi care intrăm în astfel de locuri. Deci nimic nu s-a schimbat, spitalele sunt la fel de murdare. Pentru că, după cum știi, prietenii mei, majoritatea au murit din cauza nosocomialelor, în șoc, mulți erau în șoc septic, în niciun caz din cauza arsurilor. Cei care au murit din cauza arsurilor au fost cei care au murit atunci, pe loc, în colectiv, și o zi, două după. Nu vreau să mă gândesc cum prietena mea a murit a doua zi pentru că nu au intubat-o. Autorităților astăzi le transmit să fie mai atenți și să gândească pentru binele tuturor, nu pentru binele personal. Să se gândească dacă nouă poporului ne este bine și lor. Să gândească că nu mai au nevoie de încă o tragedie, să gândească să fie totul pe față, transparent, să fie totul legal, ar fi cel mai bine. Știm că nu se poate, tot timpul va exista corupție, tot timpul nu există din de la începutul omenirii până acum. Am încercat să ne dăm unul altuia în cap. Dar să se gândească că există un Dumnezeu. Dacă nu vom fi pedepsiți aici, vom fi pedepsiți dincolo. Și le transmit să fie atenți. Le transmit să facă cumva încât să avem și noi un spital de arși modern. Un spital modern, să facă ceva pentru popor, în primul rând. Să caute să elimine lucrurile negative din viața noastră. Să încerce să... Ok, avem restaurante, avem baruri, avem cluburi, avem, dar să fie în regulă. Să știm că intrăm acolo fără teamă că ne se va întâmpla ceva. Starea mea de sănătate azi? Greu. Atât fizic cât și psihic, problemele sunt încă acolo. Cum am zis mai devreme, mâna stângă este încă la 90% din capacitate, de aceea mă duc o dată la 2-3 luni să încerc să rezolv, iar odată la câțiva ani trebuie o operație mai majoră la mâna aceea. Iar psihic, încă avem coșmaruri, încă am coșmaruri. Atunci când pierzi 15 oameni dragi, e greu când nu mă visez ca ard, niciodată nu visez ca ard, dar visez că mă pierd. Visez că sunt singură, visez că nu reușesc să-mi sun prietenii. Asta chiar mi s-a întâmplat, nu reușeam să sun atunci când eram blocată în ușă. Deci coșmarul se repetă. Deci nu suntem, nu 100% bine. Încercăm să trăim așa și cu ajutorul familiilor și prietenilor reușim să încercăm să fim fericiți. Pentru că viața este foarte scurtă și de obicei ne batem joc de ea. 'Cause the day we get better, it's done.